Singura șansă a unui suveranist să înțeleagă ce se petrece în jurul său este să implementeze un modul cu inteligență artificială. Nu glumesc, vorbesc serios. Un asemenea modul de inteligență artificială scade nivelul de prostie naturală și va avea șansa să își depășească analfabetismul funcțional care era cât pe ce să ne distrugă țara, democrația, începând cu alegerile din 2024 și 2025. Și încă mai are șanse să o facă din păcate. De aceea un program național din fonduri europene de implementat inteligența artificială este binevenit. Glumesc, nu o să fie. De ce? Ca așa, un suveranist are în sfârșit șansa să înțeleagă de ce avem un așa mare noroc că suntem în Uniunea Europeană. Suntem apărați de NATO, avem parteneriat strategic cu SUA. Va înțelege de ce democrația e bună, frate, de ce comunismul dinainte de 89 a fost cumplit și să ne ferim de el. Va înțelege că libertatea de opinie și toate libertățile individuale, de grup, sunt esența libertății. Va înțelege chestii simple, precum că existența unui popor ucrainean care luptă singur acolo e spre binele tău ca român. Că Ucraina integrată nu e și în NATO înseamnă că și frații români din Ucraina vor fi ca și cum ar fi în România. Va înțelege că puterile din afara Europei ne invidiază pentru prosperitatea pe care o avem și că acestea încearcă să ne distrugă Uniunea. Va înțelege că 90% din conspirații sunt teorii false. De ce mai iau de suveraniști? Măcar atât, să zic și eu, la toate înjurăturile pe care le primesc în comentarii. Măcar atât. Învăr și eu oful cu asta. Dar totodată se vede că le vreau binele suveraniștilor. Îi vreau mai inteligenți. Mă rog, de univers să fie mai inteligenți decât mine cu mult, dar să fie.